Hai! Stai. Trebuie că stăteam așa aici prost. Gata. Haide, bă! Tu filmezi cu telefonul. Gata, așa. Nu mai gata. Filmezi? Da. Bine, gata. Stai. Gata, bă! Nu că ești nașpa în video, lasă-mă. Bă, trebuie să-mi faci poză, nu să filmezi. Stai, fă asta, stai. Stai că Pune iar. șapcă-l fund. Opa. Stai, mă. Stai grijă, dați-mă. Unde era pe? Nu știu, pe acolo. Dă mie că filmezi. Nu. Filmezi el. Uite! Bogdan. Ah. Nu mă filma. The Caveman. Nu mă Da. filma că ești nașpa în video. Pleacă. Să te... Vrea să mă sperie blițul Mi-a ăla, dat cu a? chestia aia undeva. Bă, deci mi-ați făcut poză sau nu? Că eu vreau Nu. poză. Am făcut poză la degete, boule. Vrei să văd ce face babuinul ăsta? Banii, uite banii. Hai să frate, de familie. O, putu.